Ai o instalație colmatată cu nămol, magnetită sau calcar, ai nevoie de o soluție dezincrustant, Clinex Total, și pentru a neutraliza soluția acidă ai nevoie de un neutralizant, Neutralizer Plus. Evident și de o pompă. Practic, se va porni pompa, va circula prin circuitul în pardoseală, se introduce dezincrustantul, se vehiculează soluția prin tot circuitul. După ce ai vehiculat bine soluția prin circuitul de pardoseală sau calorifer, faci determinarea pH-ului, ai un pH 1 și vei recircula circa 15-20 de minute în funcție de depunere. După care, la final, trebuie să și neutralizăm și vom introduce soluția neutralizantă. După neutralizare vom determina din nou pH-ul, care este un pH neutru 7, ca la finalul procedurii să faceți clătirea cu apă de rețea. Totul pentru a eficientiza instalația termică, a mări randamentul pe parcursul exploatării. Produsele le veți regăsi sub brand Chemstal, fabricate la noi la Laborex.